Bună ziua! Astăzi vă arăt cum se poate scoate airbag-ul și volanul la un BMW seria 390 91, modelul 2004-2013. În primul rând este recomandat ca să scoateți borna, ca să nu înregistreze călătorul erori, având în vedere că mașina asta este pentru dezmembrat. Noi nu mai scoatem borna pentru că nu este o problemă dacă va înregistra erori. Apoi ceea ce vă trebuie, aveți nevoie de o șurubelniță dreaptă, de preferat dreaptă, subțire, de modelul acesta, nu prea mică, deci asta ar fi ideală. După cum puteți vedea, a încercat deja cineva să scoată airbag-ul și l-a cam avariat. Deci practic are un slot aici care îl acționați în pârghia aceasta. Deci faceți pur și simplu o pârghie și acționați airbag-ul. Și mai are în partea cealaltă, mai are un slot. O pârghie. Și practic este foarte simplu. Ideea e să aveți o șurubelniță de forma aceasta, micuță, care să vă puteți face treaba. Acum, ca să scoatem airbag-ul, are aici o clemă pe care o acționăm. Mare atenție să nu trageți de airbag fără să acționați această clemă, ca să nu se rupă cablajul. Deci am scos airbag-ul și apoi vă arăt pentru cei care se chinuiesc practic cum se scoate el. Deci aceasta este pârghia pe care trebuie să o acționați. Va trebui să băgați șurubelnița drept și ajutându-vă de acest suport să acționați clema în acest sens. La fel și în partea opusă. Deci practic asta este operațiunea pe care trebuie să o faceți. Marea greșeală care se face de multe ori este că se bagă șurubelnița puțin oblic și atunci de multe ori acționezi pe lângă sau unii bagă mai sus și se lovesc în acest orificiu. Deci trebuie introdusă drept și acționat în acest sens. Acum, pentru cei care vor să scoată volanul, vă trebuie o turbulară de 16. Eu țin volanul cu genunchii și practic desfac șurubul care îl ține. Mare atenție cele la volanurile care au comenzi, mai are acest cablaj, pur și simplu trageți înspre dumneavoastră și el va ieși. Și apoi pentru cei care vor să ajungă la spira volan, se poate scoate și aceasta destul de simplu, are doar ceva cleme care țin capacele acestea. Deci practic ridicați capacele, cel de sus, cel de jos și veți avea acces la șuruburile care țin spira volan. Spira are șuruburile T20, deci aveți aici un șurub și jos încă două. Sper că v-a fost de folos. Dacă aveți ceva întrebări, le puteți lăsa în comentarii și o să încerc să vă răspund. O zi bună!